Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în acest moment, dar și pentru viitorul apropiat din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba. Ai link în primul comentariu. Să vedem. Cei care doriți să ascultați acest videoclip în limba originală, puteți să apăsați în dreapta sus pe acea rotiță, mergeți la înregistrare audio și selectați limba română. Hai să vedem. Ok, se pare că a început citirea. La baza pachetului avem un 3 de monede, 6 de monede, cavalerul de cupe. Ei, uite, un cadou aici pe care l-ai primit de la persoana iubită sau poate să însemne și un cadou pe care tu ți l-ai făcut. Văd aici un moment în care ești gata să îți investești poate banii într-un curs pentru unii. În alte cazuri e ca și cum aici încerci foarte mult să studiezi ideea de bani, să studiezi ideea de echilibru. Văd niște gesturi frumoase pe care cineva le face față de tine sau poate tu ești într-o perioadă în care încerci să-i ajuți pe ceilalți. Ești foarte concentrat aici pe muncă, e ca și cum lucrezi într-un grup format din 3 persoane, pentru alții este vorba despre a învăța ideea de apreciere, ideea de bani, ideea de stabilitate. În plan personal avem un 2 de monede, ceea ce înseamnă că este o perioadă în care încerci să te împarți aici într-un mod egal, poate între viața profesională și viața privată, dar tot 2 de monede să știi că poate să însemne și faptul că te afli într-o perioadă în care te gândești foarte serios. Fie să-ți cumperi ceva pentru tine, fie este vorba despre a jongla aici între două situații diferite. Apoi avem 7 de monede, o discuție legată de o moștenire sau de o sumă de bani. De asemenea, pentru alții, văd aici foarte clar că vă aflați într-un moment în care încercați pe cât posibil să faceți pace și cu partea de trecut, dar parcă este ca o adunare aici, o adunare de oameni, o adunare în familie. Hai să vedem și tarotul ce zice. Începem cu 2 de monede. Regele de monede, deci o legătură aici foarte puternică cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Este aici o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea, care, bineînțeles, te poate ajuta. Persoana aceasta a dat la spate ceva important pentru sufletul său. Doi de cupe. Poate ai avut o întâlnire cu această persoană sau ai avut o discuție de la suflet la suflet. Un bărbat important din jurul tău care se află într-un cuplu și care văd că are un rol important în echilibrul tău interior. Poate e un prieten sau cineva din familia ta. Hai să vedem 7 de monede, ce zice. 5 de cupe, asul de spade. Deci, în legătură cu o așteptare, în legătură cu o problemă, se pare că se ia o decizie. Poate este o problemă de suflet care în sfârșit se finalizează. Asul de spade vine cu o victorie, dar și cu o hotărâre dreaptă, o hotărâre bună. E ca și cum tai răul de la rădăcină. Se finalizează așteptarea. Și uite, apare succesul. Ok, apoi avem aici 4 de spade. Ești într-o perioadă de liniște. Unii parcă vreți să vă luați o vacanță sau un weekend liber. Poate să fie de asemenea și un moment în care încerci pe cât posibil să-ți găsești liniștea, poate din punct de vedere profesional. Apoi avem Marea Preoteasă, deci o informație bună pe care o afli, este o informație prețioasă, care fie ține de bani,
fie ține de ideea de odihnă, de concediu, de pauză. Unii încercați aici foarte mult să investiți în liniștea sufletului vostru. Hai să vedem despre ce este vorba. Pajul de spade, cavalerul de spade. Deci niște discuții aici care au loc și care te pun foarte mult pe gânduri, dar ce mai văd? Mai văd niște discuții clarificatoare care te vor ajuta foarte mult. Pentru unii văd și o veste fulger legată de o pauză sau legată de o perioadă de odihnă. Poate te informezi aici, da, cum anume să-ți iei liber sau cum anume să cumperi ceva pentru a-ți liniști sufletul, mai poate să fie. Să vedem Marea Preoteasă. Avem așa, Regina de spade, 6 de bâte. O legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Din nou se accentuează această idee de victorie, de bucurie. Unii poate auziți o veste importantă, fie legată de o instituție publică, fie este vorba despre o veste importantă care ține de un examen. Dar este o bucurie aici, este o victorie care te face să fii ceva mai liniștit. E o bucurie care te pune pe gânduri. Unii poate reușiți să rezolvați ceva în secret, legat de bani sau legat de muncă, la modul general. Cert este că eu văd aici foarte mult mister în acest moment, din punct de vedere profesional sau financiar. Uite, e un 10 de spade. Deci, poate să fie aici și o persoană care a suferit destul de mult. Să vedem surpriza. Avem pajul de bâte și 8 de cupe. Surpriza are legătură cu o persoană mai tânără, cineva care renunță la un anumit lucru. Persoana asta dă la spate ceva ce a contat foarte mult. Poate să reprezinte o veste bună privind sfârșitul unei perioade complicate. Poate să reprezinte și un moment în care cineva dă la spate ceva ce nu-l mai împlinește din punct de vedere emoțional și atunci este dornic să se simtă bine, este dornic să se bucure de viață. Să vedem pajul de bâte. Turnul și 9 de cupe. Surpriza este cineva aici care e foarte entuziasmat, foarte dornic să acționeze. Este o persoană care îți declară dragostea sau o persoană care îți declară niște lucruri foarte importante. Uite, mare bucurie văd aici. Un nou mod de a acționa mai poate să fie, dar și o șansă bună. Uite, poate să fie o șansă bună din punct de vedere profesional sau poate chiar o invitație către o relație stabilă, către o relație serioasă. Mai vreau o carte. 10 de bâte. Deci este o persoană aici, deci surpriza este că persoana asta va reuși să rezolve o problemă destul de grea. Într-un moment în care simte că nu mai poate, găsește un nou mod de a acționa. Poate să fie și o reacție total ciudată, poate a unei persoane mai tinere sau a unui adolescent. Dar uite, are legătură și cu așteptarea asta în care tu ești pus și așteptarea a ieșit pe viață privată, deci casă, familie, iubire, prieteni. Să vedem 8 de cupe. Zece de monede, regele de bâte. O legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Văd aici energia unei persoane care care reușește să rezolve ceva, dar legat de ideea de casă, de familie. Regele ăsta de bâte are un rol important.
Da? Și e interesant că cineva care poate se comportă imatur, care are multe pe cap, e foarte entuziasmat să facă schimbări, să renunțe la acea problemă, da, care îl apasă sau care o apasă foarte mult, dar persoana aceasta, uite, avansează foarte rapid și reușește aici să rezolve ceva ca prin magie. Cer scuze. Hai să vedem încă o carte. Pajul de cupe, deci este o invitație aici, este o veste bună care apare. Uite, soarele. Deci pentru unii poate să reprezinte și un succes mare pe care cineva îl are, dar și faptul că cineva aici îți dă o veste bună în legătură cu un succes, dar e un succes extraordinar de mare, repet. Deci eu văd aici că lucrurile se mișcă extrem de rapid. Asta e surpriza. 9 de monede. Uite, deci e cu bani sau e cu încredere. E cineva care are niște strategii aici, are niște planuri de foarte mult timp. Să vedem și tarotul meu ce spune cu această surpriză. Surpriza este o întâlnire în cadrul căreia primește o veste. Poate este o veste mai puțin plăcută, da? Sau primește o veste în legătură cu o situație ciudată, complicată. Avem o persoană geloasă. Cu dragoste sinceră și intrigi între femei. Parcă este o persoană aici care luptă pentru dragostea ta, pentru inima ta. Este vorba despre o situație care a fost destul de complicată aici. Este o veste onorabilă, dar e și cu lacrimi oarecum. Pentru unii poate să însemne și cineva care nu este deschis în fața unor schimbări. Să vedem și oracolul ăsta ce zice. Avem așa. Cină romantică sau întâlnire, discuție, prietenie, o femeie tânără sau o femeie căreia îi place să se aranjeze și avem niște bârfe. E ca și cum aici te întâlnești cu o prietenă, te întâlnești cu cineva și îți dă niște vești destul de ciudate. Și are legătură cu cineva care, uite, tot încearcă să controleze o relație, o situație. Cineva căruia îi place să fie mereu în control. Poate să fie o veche iubire sau o iubire, știu eu, din trecut care revine acum. Dar, uite, cărțile zic că e ceva ce se termină aici într-un timp foarte scurt. Bun, și avem așa, casă, stabilitate, o femeie brunetă, încă o femeie matură și un bărbat matur. Poate să fie și o hotărâre aici care se ia într-o ședință sau o hotărâre care se ia și care poate ține și de partea profesională, însă eu văd că sunt niște discuții aici foarte importante privind ideea de casă, de mutare, de relocare. Avem o regină a întâlnirilor, un bărbat brunet.
Eu cred că e vorba de un grup de oameni din care faci parte. Poate pentru unii are legătură și cu o echipă, da, din partea căreia poți avea o surpriză. Pentru unii poate să fie și o surpriză în dragoste. Să vedem ce zice acest oracol. Lucrează cu fricile tale. Avem o lună nouă în Scorpion. Crede în imposibil. Un nou ciclu romantic începe. Pentru unii poate să fie și un contract sau o nouă etapă care apare. Și mai avem așa, emoțiile, da, sunt la cote maxime. Unii posibil aici să rămâneți surprinși de o nouă etapă într-o relație de cuplu care apare sau poate apare cineva nou, mai poate să fie. Este clar aici că ceva ce se credea imposibil reușește să ajungă la maturitate. Și că fă prima mișcare. Răspunsurile pe care le cauți vin către tine. Este vorba despre a iniția aici să găsești o soluție. Cineva care este curios, mai văd aici, dar e clar că ceva de care ți era teamă, ceva ce părea imposibil, uite acum reușești să îndeplinești. Da? Și că ieși din zona de confort. Să vedem îngerii ce zic. Avem așa că undeva nu mai există suficientă atracție sau chimie pentru a continua o relație. Și aici avem o lună de miere sau un timp petrecut împreună cu cineva. Poate să însemne, bineînțeles, și un moment de pauză. Dar îngerii îți spun să-ți exprimi iubirea, să faci gesturi romantice față de partener, față de lume, față de oamenii din jur, pentru că astfel tu poți să atragi iubire. Trebuie să fii atent la cele semne pe care Universul ți le oferă în legătură cu o relație importantă din viața ta. Și aici nu m-aș referi neapărat la dragoste. Poate să fie vorba și despre o relație cu o prietenă sau cu cineva de la muncă. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar pentru cei care mi-ați rămas alături până la final, voi lua mesaje bonus din acest oracol. O veste surpriză legată de acte, documente, justiție. Avem provocări și acceptare. Surpriza aici poate avea legătură cu o persoană care are probleme cu legea sau surpriza poate avea legătură cu rezolvarea unei probleme. Deci este o veste aici clarificatoare care apare. Avem un dușman sau o persoană care e mai singuratică din fire, este o persoană care are simțurile foarte dezvoltate și care ia atitudine privind o schimbare. Mai poate să însemne și un inamic sau cineva care se opune unei schimbări. Abundență, noroc, sarcină, sănătate, protecție, inamic și bărbat. Poate să fie aici și o veste care vine de la o instituție cu nume masculin sau cineva care vrea să te protejeze. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.